Sindromul gizantului, o poveste despre memorie, doliu și renaștere. Bine te-am găsit! Mă numesc Irina Bayer, sunt medic și ghid holistic. Depistarea și repararea dramelor transgeneraționale este una din pasiunile mele. Astăzi vreau să vă povestesc câte ceva despre sindromul gizantului, dramele transgeneraționale, doliu, moarte neacceptată, loialități invizibile. Vreau să menționez că această prezentare face parte din cursul meu, Eliberează și Descoperă. Este un curs de eliberare a programelor limitative și descoperirea sinelui autentic, iar QR codul este linkul către grupul de Facebook, unde postez tot felul de articole despre depistare și rezolvarea dramelor transgeneraționale, dar nu numai. Ca și definiție, drama transgenerațională se referă la ideea că problemele emoționale și traumele nerezolvate pot fi transmise prin familie de-a lungul generațiilor. Cum se creează o dramă transgenerațională? Vreau acum să vă imaginați o femeie proaspăt căsătorită, însărcinată, gata să nască. Pentru ea e cel mai frumos moment din viață. Toate lucrurile s-au aliniat așa cum și-a dorit. Mergând pe șirul acestei povești, acum imaginați-vă cum își ține pentru prima dată puiul în brațe. Pentru o femeie să devină mamă este o împlinire pe toate nivelurile, mai ales la nivel biologic vorbind. Acum vă rog să vă imaginați aceeași femeie peste 7 zile alergând în brațe cu puiul ei. Pe holurile spitalului, în încercarea de a ajunge la timp la pediatrie, fiindcă bebelușul ei nu mai respiră. Pentru ea nimic altceva nu mai contează, trebuie să fugă suficient de repede să își salveze bebelușul. Și din păcate ajunge prea târziu. În ciuda a tot ce au încercat medicii, bebelușul nu poate fi salvat. Ce simte acea mamă în acel moment? E drama vieții ei. E momentul cel mai de jos în care nu poate să conceapă, să înțeleagă cum de s-a ajuns aici. În acel moment se naște o dramă transgenerațională. Șocul atât de puternic lovește ca un tsunami întreaga familie și răsunetul lui se va auzi peste generații. Viața merge înainte și fiindcă este la o vârstă unde nu se pune problema de fertilitate, în câteva luni rămâne iarăși însărcinată și viața începe să aibă sens din nou. Ce se întâmplă cu drama despre care am vorbit? Rămâne neprocesată și îngropată adânc în subconștientul colectiv al clanului. Noul bebeluș aduce viață și mare bucurie în familie. Acest copil este un copil de înlocuire la bebelușul decedat prematur. Durerea a fost atât de puternică și imposibil de procesat conștient, încât creierul mamei vine cu o soluție practică care să repare această rană, un alt copil. Acest copil nu este unul dorit, nu este unul programat de părinți. El este ca un pansament la rana profundă a acestora. El vine să aducă la viață bebelușul prematur plecat și toată viața asta va fi misiunea lui dacă nu se eliberează de această povară. Pentru a putea înțelege ce înseamnă copil de înlocuire și gizant, trebuie să cunoaștem câteva detalii despre doliu blocat. Doliu, în mod general, reprezintă un răspuns psihoemoțional complex suferit de o persoană în urma unei pierderi, de regulă deces de persoană dragă, și în general se centrează în jurul unui sentiment de pierdere. Doliu poate fi simbolic și real. În cadrul doliului simbolic avem pierderea unei iubiri, pierderea unei afaceri, pierderea tinereții, frumuseții, pierderea imobilității. Putem să vorbim despre mutarea într-un alt loc, doliu pentru vechiul loc care era acasă, pierderea jucăriei preferate, pierderea animalului preferat și așa mai departe. Când vorbim de doliu real, vorbim de moartea unei persoane dragi, mamă, tată, bunici, prieteni. În categoria doliului simbolic intră și toate doliurile care sunt blocate în arborele genealogic și pe care persoana în cauză nu le-a trăit de-a lungul vieții, ci doar a primit moștenirea lor. Care sunt etapele unui proces de doliu? Doliul trebuie văzut ca și o situație, să spunem așa, tridimensională. Avem așa doliu trupesc, vederea corpului imobil îngropat ajută la înfăptuirea lui. Dacă nu se face, se va perpetua amintirea defunctului ca și viu de-a lungul generațiilor. Avem doliu emoțional, este cel mai greu de înfăptuit și de multe ori nu se duce până la capăt. La acest nivel sunt găsite cele mai multe elemente de blocaj ale doliului și trebuie procesate toate emoțiile atașate pierderii.
Iar ultimul este doliul amintirii, doliu mental, care e reprezentat de uitarea defunctului. Acest lucru nu se întâmplă frecvent. Acest doliu presupune uitarea completă a celui decedat. Să nu ne lăsăm bântuiți de amintirile celui mort. Nu se poate efectua deoarece cel decedat va rămâne permanent în gândurile noastre. De regulă, celelalte generații care urmează vor înfăptui acest doliu. Când vorbim de doliu blocat, ce e doliu blocat? E acel proces de doliu care nu a putut fi efectuat de către cei vii în prezent, în momentul producerii decesului dramatic. Pentru cei vii e imposibil de efectuat acest doliu pentru că este foarte dureros. Aceste doliuri blocate se află la originea unei amintiri transgeneraționale, care e născută din suferința persoanelor vii implicate în momentul producerii dramei. Putem să vedem aceste evenimente dramatice din clan ca pe un adevărat seism psihoemoțional, ale cărui unde se vor propaga atât la nivel orizontal prezent cât și la nivel vertical și se poate propaga peste generații întregi. Repercursiunile se pot simți pe multe planuri, atât pe plan comportamental, psihologic, psihiatric, pe plan organic putem să avem tot felul de patologii benigne, maligne. Avem o listă de decese nejustificate, inadmisibile, nejustificabile și inacceptabile, care stau la baza unei amintiri transgeneraționale. Avort, cu implicații puternice indiferent dacă a fost spontan, voluntar sau medical, deces intrauterin, geamăn pierdut, moartea embrionului sau a fătului, deces la naștere sau în perioada postnatală, copil aflat la o vârstă fragedă, copil adolescent, adult tânăr, adult, spre exemplu mamă, tată sau alt membru al familiei, eroul familiei, patriarhul, cel care deținea pământurile, puterea sau banii. Vreau să vă prezint o poveste preluată din sindromul gizantului, scrisă de dr. Salomon Selam. Eu, bunica maternă, am suferit foarte mult din cauza morții premature a unicului meu fiu, răpus pe câmpul de luptă de la Verdun, la 15 martie 1916. Vreau să-l readuc la viață și vă cer vouă, dragii mei copii, să-mi îndepliniți această dorință pentru a-mi alina suferința. Fiica ei cea mare va programa în mod inconștient o sarcină în jurul datei de 15 iunie. Astfel, în preajma zilei de 15 martie a anului următor, când fiul ei va avea 9 luni, sarcină simbolică, acesta va putea prelua ștafeta vieții unchiului său, dispărut prea devreme. Mai departe o să discutăm despre sindromul gizantului și despre ce este un gizant. Sindromul gizantului nu este o descoperire a mea, el este descris de dr. Selam Salomon în cartea intitulată Sindromul gizantului și copilul de înlocuire. Am și atașat imaginea pentru a vedea coperta cărții. De asemenea, este descris de foarte mulți autori sub denumirea de fantomă transgenerațională. Gizantul e acea persoană programată să fie înlocuirea altei persoane din clan care a murit prematur sau într-un mod dramatic. După orice dramă familială, în aceeași generație sau în altele, cineva se va naște cu scopul de a înlocui persoana decedată prematur. Persoana de înlocuire primește această memorie de la clan, împreună cu misiunea de a readuce la viață acea persoană pe care nu a cunoscut-o niciodată. De ce se întâmplă toate acestea? Pentru că onorăm clanul familiei noastre prin prisma loialităților de familie, așa că repetăm unele din povești, situații de viață și emoții pe care ascendenții noștri le-au trăit sau în cazul acesta venim să reparăm o suferință mare. E o modalitate de a le spune subconștient că aparținem acelui clan, că suntem ca ei, că avem aceeași viață ca ei, cu tot ce înseamnă asta. În general, oamenii tind să rămână aproape de familiile lor. În biologie avem aceste loialități invizibile față de clanul nostru pentru că ne oferă o șansă mai mare de supraviețuire. Noi suntem niște ființe sociale, depindem unii de alții și supraviețuim mult mai bine în grupuri. Avem mai multe tipuri de gizanți. Avem gizantul orizontal, care e clasicul copil de substituție. Acest copil este născut imediat după dramă și se poziționează în aceeași generație cu defunctul. Mai avem gizantul vertical, care se va naște în următoarele generații. Nașterea lui este programată inconștient, dar la o distanță mare de timp față de dramă. Vreau să fac câteva observații. Dacă moare un adult într-un mod dramatic, primul născut după această tragedie va fi gizant. Acest gizant nu trebuie să fie legat de defunct prin nume sau dată de naștere.
Dacă se naște în perioada de doliu, care doliu ține de regulă până la 2 ani sau nu se încheie niciodată, va intra automat în acest club al gizanților, conform spuselor doctorului Salomon Selam. Programarea unui gizan nu este întâmplătoare, ea se întâmplă în mod inconștient și instinctiv, e un fel al arborelui genealogic de a-și asigura continuitatea și supraviețuirea, și nu devenim gizanți de pe o zi pe alta. Din momentul conceperii noastre suntem gizanți și întreaga personalitate este conturată în jurul acestui aspect. Când vorbim despre sindrom, vorbim despre un set de semne și simptome asociate unei anumite patologii sau situații. În cazul nostru vorbim despre semne și simptome asociate gizantului. Și am să enumăr câteva. Cum arată discursul unei astfel de persoane? Remarcam că de fiecare dată când puteam să mă bucur, îmi sabotam existența și nu îmi permiteam să petrec momente frumoase. Îmi simt mintea colonizată, simt că ceva nu este în regulă cu mine. Vorbesc foarte mult despre depresie și despre cum ei sunt într-o stare depresivă. Îmi e greu să intru în viața mea. Nu mă simt nici moartă, nici vie. De mică, parcă sunt într-o stare de non-viață. Din punct de vedere patologic, avem tot felul de boli asociate sindromului gizantului. Boli neurologice, scleroză în plăci, Parkinson, formă rigidă, nu formă cu tremurături, paralizie. Toate astea descriu un fel de rigiditate cadaverică. Parcă abia se mișcă și sunt într-o stare pasivă. Avem boli digestive, intoleranțe, balonări, flatulențe, etc. Stomacul poate fi considerat un al doilea mormânt. Acolo se îngroapă de funcții. Acolo încorporăm emoțiile, începem să le digerăm. Dacă avem un doliu blocat, nu putem digera emoțiile din acea amintire și tot se chinuie stomacul să le digere. De aici rezultă problemele digestive. În cadrul bolilor pulmonare avem apnea în somn. Simbolic, persoana nu respiră pentru a părea moartă. Nu se mișcă. Avem bruxism. Simbolic, cineva ne folosește maxilarul pentru a spune ceva în locul nostru. E un fel de strigă de ajutor al defunctului în dorința de a le libera. Suficiențe respiratorii grave, tot în sfera lui nu respiră, se învârt. Boli metabolice, surplus de greutate, mai este o gură de hrănit, mănânci pentru 2 în loc de 1, al doilea este memoria defunctului. Diabet, trebuie să înmagazinezi zahăr pentru a pune în mișcare corpul inert pe care trebuie să-l aduc la viață. Misiunea. Diabet, trebuie să înmagazinez zahăr pentru a pune în mișcare corpul inert pe care trebuie să-l aduc la viață. Misiunea. Tulburări de somn, hipersomnie, parcă nu se satură de somn. Psihologic, pe locul 1 este depresia cu toate formele ei. Dezordini sentimentale, greu își dau seama ce simt cu adevărat pentru că trăirile lor interferează cu misiunea. Ei simt una, iar misiunea de a readuce la viață defunctul îi ghidează să simtă altceva. Vreau să vă arăt un exemplu foarte frecvent întâlnit. E un fel de program transgenerațional și spune așa: a naște egal a muri. O persoană poate fi gizanta bunicii care a murit în timpul nașterii. De aici avem o șiruire de raționamente. Ca să nu mor, trebuie să nu nasc. Ca să nu nasc, nu fac copii. Creierul automat caută orice soluție a supraviețui. Acest mesaj a fost impregnat transgenerațional. Clanul, pentru a-și asigura perpetuarea, impregnează gizantele bunicii cu acest mesaj. Gizanta nici nu e conștientă de toată înșiruirea de gânduri până în momentul în care nu le conectează. De multe ori femeile nu vor să facă copii, au tot felul de încurcături amoroase și când analizează de unde pornesc, găsesc convingerea din spate: a naște egal a muri. Semința programului a fost pusă în momentul dramei. La nivel psihiatric avem hiperactivitate, deficit de atenție. Drama, șocul vizual este dat de un copil imobil, mort. Gizantul vine să zică întregului neam că e viu, se mișcă. E hiperviu. În cazul acesta avem o dublă reparare, copilul mort înlocuit și evitarea imobilității prin hiperactivitate. Dependența de droguri puternice, spre exemplu heroina, creează paradisuri artificiale pentru a nu rămâne pe pământ, unde starea de gizant este insuportabilă. Alte teme de ordin psihiatric.
Psihozele, asteniile, melancoliile, psihasteniile, autismul, crizele de nervi inexplicabile, schimbări inexplicabile ale dispoziției, schimbări de personalitate. Toate acestea trebuie analizate și văzut dacă nu cumva este înghesuită o mică fantomă sub craniul gizantului gazdă. Foarte multe studii arată că toate acestea sunt de fapt materializarea unor memorii legate de dramele inacceptabile, decese dramatice, violente, asasinate în netcuri, etc. Hainele. Poartă haine închise la culoare, foarte mult negru. Evită ținutele colorate și pline de viață, pentru că vin în contradicție cu misiunea lui. Muzică. De regulă e un mare fan al muzicii rock sau muzică melancolică tristă. Meseria pe care o avem ne ghidează către trauma pe care trebuie să o reparăm. Și aici, în cadrul acesta, vorbim de meserii de reparație. Homeopatul. Cineva a murit din cauza unei doze mari de medicamente alopate. Devenim homeopat pentru a ne asigura că nimeni nu mai moare din supradoză de medicamente alopate. Doctor. A murit un copil fiindcă nu era un doctor acolo, sau amintirea unei morți tragice fără doctor. Doctorul e fructul clanului, e produs ca o necesitate a clanului pentru evitarea morților tragice. Nutriționist, biochimist, farmacist. Ei citesc foarte bine etichetele. Aici vorbim despre amintirea cuiva otrăvit în clan. Psiholog. Are nevoia de a se înțelege pe sine în inima clanului. De ce sunt eu aici? Mama poate a avut această nevoie în timpul sarcinii. Amintire și de boli psihice. Economist. Studiază ce se întâmplă cu banii, de unde vin, unde merg. Cineva a fost nesăbuit cu banii în clan și alții au avut de suferit. Amintiri legate de banii clanului. Poate cineva a pierdut foarte mulți bani, iar altă persoană a suferit foarte mult. Spre exemplu, soțul a pierdut foarte mulți bani la loterie, iar soția a trebuit să se descurce cu 5-6 copii fără bani și a suferit foarte mult. Dentist, suferințe dentare ale clanului. Meserie a mai face referire și la faptul că cineva din clan nu putea să spună ce voia, dinții fiind simbolul mușcăturii, iar acesta tratează dinții ca să poată mușca mai bine. Avocat e amintirea nedreptăților din clan, sunt o felul de certuri pe avere, pe moșteniri, pe pământ. Agricultor, memoria foametei, anemiei, anorexiei, lipsurilor materiale în clanul familiei. Poate să fie vorba și despre amintirea unui cancer la ficat. Șofer, care marfă dintr-un loc în altul sau persoane. Memoria unei morți tragice departe de casă. Ei simbolic aduc trupul neînsuflețit înapoi în inima clanului. Sunt foarte multe meserii de reparație, eu am dat doar câteva exemple aici. În biologie vorbim foarte mult despre legile generale de supraviețuire, valabile tuturor speciilor, și le-am putea încadra în două categorii: legile legate de supraviețuirea individului și legile care duc la apariția unor mecanisme menite să mențină specia în viață. Sindromul gizantului intră în a doua categorie. Astfel, dispariția prematură a unei persoane inițiază automat un mecanism psihologic al programării unui viitor gizant. Trebuie să ne reamintim că asta se întâmplă în mod inconștient și în mod instinctiv. Cum ne dăm seama dacă suntem gizanți sau nu? Avem nevoie de datele persoanei pentru care căutăm să vedem dacă e gizant sau ale noastre și datele decedaților prematuri din clan. Căutăm să vedem unde se intersectează aceste date. Avem nevoie pentru defunct avem nevoie de data conceperii, data nașterii, data decesului, iar pentru gizant avem nevoie de data conceperii, data nașterii și punctul G. Din experiență proprie, când întrebi direct pe cineva dacă știe o moarte tragică, te va ghida exact către drama cu care el este conectat. Subconștientul o cunoaște, a ascultat povești despre ea, dar niciodată nu a făcut legătura între persoana în cauză și dramă. De foarte multe ori, dramele din a patra generație se manifestă fizic în viața urmașilor sub formă de simptome boli. Aici vorbim de legea vibrației lui 4, materializarea. Am dat aici un mic exemplu. Data nașterii și data conceperii gizantului coincide cu data conceperii și data nașterii defunctului. Asta se aplică în cazul nașterilor la termen. Dacă avem o naștere înainte de termen sau după termen, actualul gizant nu a vrut să primească această misiune de înlocuire și nu a vrut să fie legat de defunct. Când data de naștere a gizantului coincide cu data de deces a defunctului, cu data de naștere a defunctului, programul care rulează spune că trebuie recreat defunctul chiar din momentul nașterii și aici vorbim de clasicul copil de substituție.
Cum calculăm punctul G? Punctul G reprezintă data de naștere plus 9 luni. 9 luni este durata unei sarcini simbolice, iar când nașterea simbolică are loc, se intersectează cu una din datele defunctului, dată de concepere, dată de naștere sau dată de deces. Înainte de a trece la un caz concret, vreau să vă povestesc câte ceva despre punctul V. Punctul V este considerat o parte de ieșire din arborele genealogic. Acest punct reprezintă viață și tot ceea ce poate constitui realizarea de sine, propria noastră persoană. Asta spune dr. Salomon Selam. Tot el susține că acest punct este o plajă temporală în decursul căruia noi putem evolua și accede la un alt nivel în dezvoltarea noastră personală. Adică noi nu ne mai învârtim în cer printre loialitățile invizibile din clanul nostru, în acel moment se deschide o portiță către o spirală și odată intrați pe spirală, ieșim din clan și ne îndreptăm către sinele nostru autentic. Mai departe o să discutăm despre un caz. Fata mea s-a născut la 1 an, după decesul primului meu copil, Radu. Răducu e primul născut și a decedat la 7 zile de la naștere. Totul s-a întâmplat atât de repede încât nici acum nu înțeleg și nu mi explic ce s-a întâmplat atunci. Răducu a făcut febră și a mers la spital. I-au dat o penicilină la care era alergic și a trebuit să plecăm la alt spital mai mare. Cei de acolo nu știau ce să facă. Pe drum, ambulanța a rămas fără oxigen și ne-am oprit să așteptăm altă ambulanță pentru a lua un tub de oxigen. La scurt timp a venit și am plecat mai departe spre spital. Fix înainte de a intra în curtea spitalului, a încetat să respire și am fugit cât de repede am putut pentru a ajunge la pediatrie la etajul 5. Doctorița urla la lift să vină mai repede, că avem urgență la pediatrie. Eu nu simțeam nimic. Și cum am ajuns sus, medicii mi l-au luat din brațe și m-au lăsat fără el. Au încercat să-l resusciteze, dar totul a fost prea târziu. O asistentă m-a luat și m-a dus la autobuz să plec acasă. Nu știu cum am ajuns, în stație mă aștepta mama. Aceasta este povestea unei mame care și-a pierdut primul copil. Analizând această poveste, observăm un doliu blocat pentru un bebeluș mult iubit și repede depistăm gizantul, fata concepută imediat după deces. Ce impact au avut toate aceste evenimente asupra fetei? În adolescență asculta muzică rock, culoarea preferată era negru și era înconjurată de multe obiecte în stil gotic. A ales să devină medic nu pentru că ar fi avut o pasiune, ci mai mult pentru că nu se vedea făcând altceva. Trece prin perioade de depresie și cea mai mare dilemă era ce să facă cu viața ei. Simțea că este legată de familie, cu lanțuri grele și nici cum nu reușea să se desprindă. Și devine medic. Încă de la începutul facultății are o pasiune pentru urgențe și devine voluntar pe SMURD. Lucrează cot la cot cu doctorii și face gărzi nenumerate pe lângă programul de la facultate. Urgența devine a doua familie, devine a doua viață pentru ea. Aici avem o meserie de reparație. Ea vine să repare drama. Neavând medici calificați și neajungând suficient de repede la spital, bebelușul a murit. Fata ajunge la SMURD, cel mai calificat echipaj de prim ajutor, care se mișcă foarte repede, ajung în timp record la cazuri. Peste ani, pentru a lina suferința mamei, va da naștere unui băiețel care are în punctul G decesul unchiului său. Acest băiețel și el este gizant pentru unchiul său, Radu. La sfârșitul anului 5, un psiholog îi zice că e copil de înlocuire, că nu a fost dorită și că vine să repare drama din familie, decesul prematur al fratelui ei. Ce impact au avut toate astea? Păi după câteva luni, viața era prea frumoasă și prea scurtă pentru a mai fi medic pe urgențe, încet renunță la gărzi și se eliberează de programul încărcat. Până la sfârșitul anului 6 deja știa că nu e menirea ei să fie medic, dar încă nu putea să recunoască conștient. Tot șirul acesta s-a întrerupt după un eveniment dramatic când a ajuns cu bebelușul de 5 luni în urgență, bebelușul avea crize convulsive de tip absență și era tot albastru. Fata fugea cu el în brațe pe holurile spitalului, speriată că nu respiră. Putem să vedem că povestea se repetă. E mai ușor în intensitate, sfârșitul nu a fost dramatic, dar suficient cât să rupă acest ciclu. După încheierea doliului pentru fratele Radu, toată povestea se încheie, toată povara decesului s-a dizolvat și soarele a răsărit din nou. Vă mulțumesc tare mult pentru timpul acordat. Dacă vreți să vă conectați la grupul meu de Facebook pentru a rămâne în contact, aveți aici QR codul și o să pun în descriere și link-ul. Vă mulțumesc tare mult!